Astăzi vă arăt cum să faceți overclock simplu pe procesor Ryzen generația 5 în sus. În primul rând, porniți PC-ul. După ce îl porniți, începeți să apăsați pe tasta Delete. Iar apoi vă va apărea BIOS-ul. De aici va trebui să ajungeți la Advanced. De la Advanced ar trebui să vă apară AMD Overclocking. Intrați pe el, dați Accept, după care veniți aici la Precision Boost Overdrive. După ce ați intrat, dați pe el, după care dați pe Advanced și de aici aveți PBO Limits, care o să-l treceți pe Motherboard. După care Precision Boost Overdrive Scalar o să-l treceți pe Manual. După care Precision Boost Overdrive Scalar pe 3. După care o să treceți la Curve Optimizer. Aici o să dăm voltajul mai mic la procesor pentru a face un undervolt și în același timp un overclock, pentru temperaturi mai scăzute și performanță mai ridicată. O să începeți cu Curve Optimizer și dați pe All Cores, după care dați All Core Curve Optimizer Sign și dați pe Negative, după care All Core Curve Optimizer Magnitude, o să începeți cu 5. După care ce ați selectat 5, dați Save and Exit și Save Changes and Reboot. După ce ați dat un reboot și totul este ok, puteți intra din nou în BIOS, din nou la Precision Boost Overdrive, la Curve Optimizer și mai creșteți cu încă 5. Tot așa până ce o să fie stabil și o să vedeți temperaturi mai mici. Nu uitați să dați un stress test să vedeți că totul este ok. Dacă nu este ok, atunci intrați în BIOS și reduceți cu 5. Adică, de exemplu, eu am pus 20, am văzut că se blochează, așa că o să intru din nou și o să-l trec 15. Dacă 15 merge, atunci este perfect. Dacă mai aveți întrebări, nu ezitați să scrieți în comentarii și dacă mai vreți videoclipuri de genul, nu uitați de un like și un follow.